Salutare tuturor! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului a analizat dacă stimulentul financiar va schimba ritmul de mobilizare în Rusia și discutăm despre cum ar putea fi integrată urgent Ucraina în NATO. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului subliniază că este puțin probabil ca creșterea stimulentelor financiare de către autoritățile ruse să aibă un impact semnificativ asupra depășirii limitărilor în problema persoanelor mobilizate. Guvernul rus intenționează să aloce 90 de miliarde de ruble, aproximativ 948 de milioane de dolari, în plăți unice pentru un contract militar cu Ministerul Rus al Apărării între 2025 și 2027, sugerând că Kremlinul intenționează să continue să se bazeze pe eforturile de criptomobilizare în curs pentru a îndeplini nevoile de forțe combatante pentru războiul din Ucraina, atât timp cât funcționează sistemul de criptomobilizare. Guvernul federal rus oferă în prezent plăți forfetare de 400.000 de ruble, aproximativ 4.200 de dolari, pentru semnarea unui contract militar, în plus față de plățile forfetare oferite de către autoritățile regionale, dintre care unele au depășit recent 1 milion de ruble, sugerând că Kremlinul intenționează să recruteze 225.000 de noi militari pentru serviciul contractual între 2025 și 2027, presupunând că tarifele actuale sunt menținute, ceea ce este puțin probabil având în vedere că aceste rate au crescut constant din anul 2022. Analiștii notează că în ultimele luni autoritățile ruse au crescut semnificativ stimulentele financiare, inclusiv plățile unice, pentru semnarea contractelor militare. Autoritățile ruse și-au exprimat îngrijorarea că eforturile actuale de recrutare produc rezultate din ce în ce mai puține, iar o creștere semnificativă a stimulentelor financiare în ultimele luni sugerează că eforturile de recrutare existente au fost insuficiente pentru a susține acumularea continuă de noi forțe militare pe care se bazează Rusia pentru a menține ritmul ofensivei din Ucraina. Ziua 956 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 6 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 660.470 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1250 de militari, 3 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă și 55 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Cum ar putea fi integrată urgent Ucraina în NATO? Potrivit Financial Times, oficialii ucraineni și occidentali au în vedere un model teren pentru NATO pentru a pune capăt războiului. Ucraina și aliații săi occidentali discută despre un posibil compromis în baza căruia Kievul ar putea obține aderarea la NATO în schimbul unei soluții diplomatice la problema teritoriilor ocupate de către Rusia în viitor. Articolul nu spune că noua strategie pe care președintele Zelensky a prezentat-o o săptămână trecută liderilor americani este aceea de a le cere aliaților să-și întărească poziția militară și diplomatică pentru a forța Rusia la masa negocierilor. Diplomații occidentali și un număr tot mai mare de oficiali ucraineni sunt înclinați să creadă că garanțiile de securitate semnificative ar putea sta la baza unui acord negociat în care Rusia să-și păstreze controlul de facto, dar nu și de jure, asupra întregului sau a unei părți a teritoriului ucrainean pe care îl ocupă în prezent. Nici Kievul, nici susținătorii săi nu se oferă să recunoască suveranitatea Rusiei asupra celei de-a cincea părți a teritoriului ucrainean pe care
a confiscat-o Rusia ilegal din 2014. Recunoașterea acestui fapt ar încuraja o nouă agresiune rusă și ar submina grav ordinea juridică internațională. În schimb, se presupune un acord tacit că aceste teritorii ar trebui restituite pe cale diplomatică în viitor. Cu toate acestea, chiar și aceasta este o problemă sensibilă pentru ucraineni, mai ales atunci când este prezentată ca bază pentru un compromis cu Moscova. Ceea ce se dezbate mai deschis este natura și momentul garanțiilor de securitate pe care ar trebui să le primească Ucraina pentru a sprijini reglementarea. La Washington, Zelensky și-a reiterat poziția cu privire la aderarea accelerată la NATO. SUA se teme să ia Ucraina sub umbrela articolului 5 din tratatul NATO înainte de sfârșitul războiului. Cu toate acestea, unii aliați ai Ucrainei presupun că o astfel de opțiune ar putea fi încă reală. Jens Stoltenberg a reamintit că garanțiile de securitate pe care SUA le oferă Japoniei nu se extind la insulele Curile, 4 dintre care Japonia le revendică ca fiind ale sale, dar care sunt controlate de către Rusia de când au fost preluate de acest stat, mai precis de Uniunea Sovietică, în 1945. El a dat și exemplu Germaniei, care a aderat la NATO în 1955, în ciuda faptului că țara era divizată, doar Germania de vest era sub protecția NATO. Publicația reiterează că modelul vest-german pentru Ucraina a fost discutat în cercurile de politică externă de mai bine de 18 luni. Acum ideea capătă amploare în cercurile oficiale. Majoritatea susținătorilor sunt de acord că Moscovei nu îi va plăcea ideea, în timp ce scepticii se tem că ar putea declanșa o escaladare. Aderarea la NATO ar garanta suveranitatea Ucrainei și ar permite acesteia să-și continue orientarea occidentală, obiective pe care liderul rus Vladimir Putin este hotărât să le distrugă. Istoricul american Mary Scott, în articolul său, spune că condițiile de membru NATO pot fi adaptate circumstanțelor individuale. De exemplu, Norvegia s-a angajat să nu plaseze baze NATO pe teritoriul său atunci când a devenit membru fondator al alianței, iar strategia Germaniei de vest a fost de a clarifica faptul că granițele sale erau temporare. A trebuit să suporte împărțirea pentru o perioadă nedeterminată de timp, dar să nu o accepte și să refuze să folosească forța pentru a recuceri Germania de Est. Serot spune că Ucraina trebuie să definească o frontieră apărabilă din punct de vedere militar, să fie de acord să nu desfășoare trupe, probabil trupe partenere sau arme nucleare pe teritoriul său în mod permanent, cu excepția cazului în care există o amenințare de atac și să se abțină de la folosirea forței dincolo de această graniță decât în autoapărare. Aderarea la NATO ar fi prezentată Moscovei ca un fapt împlinit. Este un scenariu pertinent care sper să se pună în aplicare pentru Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.